fostul lider al minerilor din Valea Jiului, Miron Cosma, a declarat că vrea să întemeieze un partid, dar și să candideze la președinție. În acest sens, el intenționează să conteste decizia instanței care îi interzice să fie ales în vreo funcție de conducere timp de 7 ani. Domnule Miron Cosma, inițiativa dumneavoastră de a candida la președinția României a surprins pe toată lumea. Nimeni nu se aștepta să luați o astfel de decizie. Da, probabil că nimeni nu se aștepta. Eu însă, cât timp am fost privat de libertate, am așteptat cu foarte mult interes acest moment în care să pot candida la președinția României. Așa cum cândva am fost liderul ortacilor, tot așa vreau să devin și acum liderul românilor. Da, dar știți că instanța v-a interzis să fiți ales într-o funcție de conducere timp de 7 ani. Da, aveți dreptate. Însă părerea mea este că aceasta a fost o decizie luată în urma unor comenzi politice. Și asta datorită faptului că actualilor lideri politici le este frică de concurența mea. Am înțeles, da. Și spuneți-ne cum veți proceda. Păi mai întâi îmi voi face un partid, pentru că nu pot să-mi permit să-mi cumpăr unul, ca alții. Da. Și cum se va numi partidul? PH. Negativ sau pozitiv? Nu, PH neutru, pentru că nu voi fi nici de stânga, nici de dreapta. Voi avea un partid de centru. Partidul Huila Națională! Bun. Să zicem că, prin absurd, veți ajunge la conducerea țării. Care sunt primele măsuri pe care le veți lua? Păi, în primul rând, îmi voi măsura proprietățile pentru a mă asigura că nu sunt furat de cei de la impozite. După care voi transforma toate minele care au fost închise în magistrale de metrou. Cum adică veți face metrou în Valea Jiului? În Valea Jiului și în toate zonele unde sunt mine dezafectate. Pentru că, după părerea mea, mineritul și transportul sunt două ramuri care se completează foarte bine una pe cealaltă. Da, da, da. Este foarte interesantă această idee. De altfel, nu s-a mai gândit nimeni la așa ceva. Normal. Nimeni în afară de mine. Doar nu degeaba mi se spune luceafărul Huilei. Apropo, domnule Miron Cosma, mai scrieți versuri? Da, mai scriu din când în când. Chiar acum mi-aduc aminte de o poezie pe care am scris-o mai de mult fostei mele iubite, Marilena Nițu. Nu știți. Marinela. Marinela, da, a fost de mult. Am înțeles, Marinela Nițu. Vrei să ne recitați și nouă? Da, am să vă recit doar un catren, să știți, pentru că eu nu recit așa. Ne mulțumim și cu un catren de Miron Cosma. Da, Luceafărul Huile. De-aș avea o mină de cărbune plină, aș da țării, ți-aș da ție și mi-aș mai opri și mie. Foarte frumos. Foarte frumos, domnule Miron Cosma. Noi vă urăm mult succes, pentru că se pare că veți avea multă nevoie. Mersi, hai că mă duc, trebuie să scot lignitul. Hai, ceau! Mulțumim foarte mult, domnule.